Prieteni, mulți ne întrebați cu ce hrănim noi albinele în perioada de iarnă, în perioada rece. Nu prea au necesitate acum albinele de hrăniri, dacă s-a făcut totul ca la carte în toamnă. Însă verificăm pentru necesitate, iată așa, am pregătit miere polifloră în pungi și unde este o problemă, atunci intervenim și vă arătăm asta chiar acum, cum are loc. Să verificăm dacă este necesitate. Iată, vedeți, ghemul s-a aflat aici nu este necesitate. Albinele stau lângă miere. Să vedem aici. Este sau nu această necesitate de a hrăni albinele. Iată, vedeți? Acesta e ghem și ne vedem partea din spate, partea din față este miere. Albinele au hrană, nu este necesitate de a le deranja. Însă dacă era să fie necesitate, atunci punem aici turta, așa turtă din miere, o apăsăm și o punem deasupra ca albinele să consume miere. Da, și iarna, pe frig, lucrăm, verificăm, neapărat monitorizăm situația iernării la albine. Numai bine!